Bine ați venit la al treilea live. Citim mai departe din Biblia Haslie de Leo Taxil, capitolul 3. Scurt istoric al primilor oameni. Capitolul al patrulea al cărții Facerea începe prin a arăta concis și clar că, după izgonirea din rai, strămoșii biblici s-au îngrijit în primul rând să lase după ei urmași. Și Adam a cunoscut-o pe Eva, femeia sa, și a zămislit și a născut pe Cain. Și a zis: dobândit am un om de la Dumnezeu. Apoi, a doua oară, a născut pe fratele său Abel. Teologii noștri, răstălmâncind în fel și chip Biblia, au găsit și aici un motiv de dispute. Unii dintre ei, în ciuda textului reprodus mai sus, care nu li se părea destul de limpede, sunt de părere că primii oameni au cunoscut dragostea trupească încă în Eden. Alții susțin că Eva și-a pierdut fecioria de îndată ce a fost făcută. Alții, invocând rândurile citate mai sus din cartea Facerea, afirmă că Adam nici nu se gândise să o cunoască pe Eva înainte ca ei să fi fost izgoniți din rai. Divergențele nu s-au oprit însă aici. Teologii s-au împărțit în tabere și din pricina următorului pretext uimitor. Dacă se consideră că contactul conjugal dintre primii oameni a avut loc după plecarea lor din Eden, nu există niciun temei să se afirme că lucrul acesta s-a întâmplat imediat. Dar în acest caz, când s-a întâmplat? Teologii vor să știe totul, au o curiozitate de nepotolit, îndeosebi în probleme de felul acesta. Ei susțin că Adam a amânat timp de 15 și chiar 30 de ani să facă pași hotărâtori față de soția sa. Unii afirmă că cu aerul cel mai serios cu putință, că Adam și Eva, de comun acord și pentru a-și răscumpăra păcatul, au încălcat abstinența sexuală abia după 150 de ani. Credeți că disputa s-a încheiat? Ce puțin îl cunoașteți pe teologi. Unii dintre ei au descoperit o legendă potrivit căreia Adam și-a păstrat virginitatea timp de 150 de ani, tot din pricina funestului fruct oprit. Și în tot acest timp a trăit cu oarecare Lilith, care, ca și el, fusese plăsmuită din lut. Din concubinajul cu această femeie s-au născut câțiva diavoli. Abia după mulți ani, când Dumnezeu i-a ridicat excomunicarea, Adam s-a căsătorit cu Eva și atunci a zămislit copii oameni. În sfârșit, au existat și comentatori care afirmă că, după izgonirea din Eden, diavolul a trăit un timp cu Eva, ca soț, cu soție. Dar cum stau lucrurile cu nașterile Evei? Drăguții de teologi au găsit și aici un material inepuizabil pentru raționamente cucernice și cercetări științifice. Ei au analizat, de pildă, cu toată seriozitate, problema dacă Adam și Eva au avut buric sau nu. Dar acestea nu sunt decât amănunte comice. Să trecem la ceea ce pare cât se poate de serios și de esențial, căci și ceea ce este serios în Biblie poate să strânească hasul și să te facă să te tăvălești de râs. Și Abel era păstor de oi, iar Cain era muncitor de pământ. Vă rog să vă gândiți o clipă și să spuneți care dintre cei doi fii ai lui Adam l-a ascultat, după părerea dumneavoastră, pe Dumnezeu în alegerea profesiunii sale. Firește Cain, pentru că Domnul a poruncit omului să muncească pământul și să se hrănească exclusiv cu ceea ce produc ogoarele. Abel însă era păstor. Dacă el creștea o turmă de oi, o făcea, bineînțeles, nu pentru ca să le admire cum pasc, iar el să cânte din cimpoi. El își creștea oile pentru friptură. După cum vedem, Abel a încălcat prescripțiile categorice și clare ale lui Dumnezeu. Aceasta însă nu l-a împiedicat să devină favoritul Domnului. Zău, scumpi teologi, Dumnezeul vostru trebuie ținut nu în chiliile mănăstirilor, ci într-o instituție medicală, destinată persoanelor care se poartă ca el. Și după
Câtva vreme Cain a adus din roadele pământului prinos lui Dumnezeu și Abel a adus și el din cele întâi născute ale oilor sale și din grăsimea lor, iar Dumnezeu a privit cu îndurare pe Abel și jertfa lui, iar la Cain și la jertfa lui nu s-a uitat. Și Cain s-a aprins de mânie și fața lui s-a posomorât. Vedem asta în Facerea, capitolul 4, de la versetul 3 la 5. Avea într-adevăr de ce să se întristeze, căci Dumnezeu se arătase în acest caz nedrept și capricios. Și a întrebat Domnul pe Cain: de ce te-ai aprins de mânie și de ce s-a posomorât fața ta? Oare dacă ție, bună inimă, nu ții fruntea sus? Iar dacă ți-ai inima haină, păcatul stă la o pândă la ușa ta și pofta lui dă năvale spre tine, dar tu pune stăpânire pe el. Biblia nu arată ce i-a răspuns Cain lui Dumnezeu. Trebuie să recunoaștem că vorbele fără șir din versetul 7 ar fi putut să pună în încurcătură pe oricine. Într-adevăr, era cam greu să dai un răspuns. Cain nu era proroc, alminteri, el ar fi putut să spună: înseamnă, deci, bătrâne Dumnezeu, că preferați prin oasele de carne? Bine, dar în acest caz dumneavoastră dați un exemplu pe care îl vor urma toți preoții păgâni. Manifestați gusturi pe care îl vor urma toți preoții. Manifestați gusturi pe care le vor avea toți idolii, scuze. Mai târziu, aceste gusturi vor fi declarate grosolane și nedemne de o divinitate. Și știți cine va face acest lucru? Chiar adepții Bibliei, slujitorii bisericii. Dar Cain nu a răspuns nimic. Omul acesta, care depusese atâta trudă să cultive dovleci, care aducea prinos Domnului cei mai buni dintre pepenii săi galbeni și îi vedea respinși, și-a dat seama că Dumnezeu își râde de el și s-a simțit atât de jignit încât pentru o clipă și-a pierdut capul. Și în loc să se mânie pe Dumnezeul despot, capricios și grosolan, a tăpărât asupra fratelui său. Și a zis Cain lui Abel, fratele său, să mergem pe câmp. Iar când erau pe câmp, Cain a tăbărât pe Abel, fratele său, și l-a omorât. Scurt și cuprinzător. Cain nu era omul care să stea mult în cumpănă. El își poftește fratele la plimbare, îl duce sub un pretext oarecare în câmp, de pildă sub pretextul de a prinde fluturi, și când ajunge departe angajează cu Abel o ceartă stupidă, apoi îi arde una cu târnacopul peste scăfârlie și gata. Reiese deci că din întreaga omenire primul care a murit a fost chiar Abel, favoritul lui Dumnezeu. Ce se petrece după aceea în mintea lui Cain? Este el oare îngrozit de crima sa? Câtuși de puțin. El se transformă imediat într-un tâlhar înrăit, într-un adevărat ocnaș. Nu are nici cele mai mici mustrări de conștiință. Se poartă deodată cu o cutezanță neobișnuită cu Dumnezeu, nemai simțind în fața lui niciun fel de spaimă. Atunci a grăit Domnul către Cain: unde este Abel, fratele tău? Iar el a răspuns: nu știu, nu cumva sunt eu paznicul fratelui meu? Parcă vezi acest tablou în fața ochilor. Dumnezeu se ivește după un nor și îl întreabă pe ucigaș, iar acesta trântește un scuipap între dinți cu seninătatea desăvârșită a criminalului de profesie, convins că a șters urmele crimei și că va aduce de nas organele de anchetă. Dumnezeu nu a scăpat încă însă din vedere niciunul dintre amănuntele întâmplării. Ochiul lui divin a fost și de astă dată la înălțime. Atunci Domnul zise: ce-ai făcut? Glasul sângelui fratelui tău strigă către mine din pământ. E limpede. Cain va fi pedepsit cu asprime. Dumnezeu îl blestemă și declară: când vei munci pământul să nu-ți mai dea vlaga lui, zbuciumat și fugar să fii pe pământ. Cain este condamnat să plece în bejenie, să nu aibă nici casă, nici masă, să pribegească și să zbuciume veșnic. Dar îngăduiți, vă rog, scumpe Dumnezeu, dacă în pribegia sa el nu va cunoaște nici odihna, nici liniștea, cum va putea el să fie în același timp agricultor
Se știe doar că această îndeletnicire cere ca omul să stea într-un loc. Cum va putea el să muncească pământul chiar dacă presupunem că nu se va bucura de roadele lui? Totuși, Cain cel biblic a luat toată povestea în serios, s-a speriat de mama focului și de spaimă, a uitat chiar că omenirea e alcătuită în total dintre oameni, părinții lui și el. Lui se și năzăre că în timpul privigiei ar putea fi ucis de după colț de niscaiva criminal. Și a zis Cain către Domnul: fără de legea mea este prea mare ca să mi se mai ierte. Iată, astăzi tu mă alungi de pe fața acestui pământ și trebuie să mă ascund de tine. Rătăcitor și fugar voi fi pe pământ, iar cine va da peste mine mă va ucide. Și deodată mânia Domnului se mai potoli. Pierzând simțul realității, Dumnezeu ia pe Cain sub protecția sa împotriva unor ucigași inexistenți. Dacă nici asta nu e aiureală, ar fi de interesat de știut ce este. Ci i-a răspuns Dumnezeu: nu așa, oricine va ucide pe Cain va cădea sub înșeptită răzbunare. Și a pus Dumnezeu lui Cain un semn, ca nimeni care îl va găsi să nu-l omoare. Acum, fără să vrei, te aștepți să urmeze povestirea pățanilor lui Cain din tipul privigiei. Dar nu se întâmplă așa. Dimpotrivă, iese la iveală că nimeni nu se mai ținea mai mult de casă decât acest pribeag. Și a purces Cain din fața lui Dumnezeu și s-a sălășluit în pământul Nod la răsărit de Eden. Și a cunoscut Cain pe femeia sa și a zămislit și a născut pe Enoch. Și s-a apucat și a zidit o cetate și cetății i-a pus numele Enoch, după numele fiului său. Din versetele de mai sus aflăm că Cain s-a căsătorit. Autorul nu ne spune însă cu cine. Un lucru e limpede. Adam și Eva au avut fiice, cărora Biblia nu le-a făcut cinstea să le pomenească numele, iar Cain s-a căsătorit cu una dintre surorile sale. Nu-i vom face însă nicio vină din asta, judecând după Sfânta Scriptură, incestul era obligatoriu în primele vremuri ale omenirii. Dar ceea ce ne face să sărim în sus de uimire este orașul întemeiat de Cain. Asta e prea de tot, un vagabond construiește un oraș. Și de unde, mă rog, a luat el muncitor, ce unelte a folosit pentru lucrările de construcție și, în sfârșit, de unde a luat Cain locuitor pentru a popula vestitul său oraș? Cuviosul autor al Sfintei Scripturi nu s-a sfiit să mintă aici cu cea mai mare nerușinare. În versetele următoare sunt enumerați urmașii lui Cain, soția lui Enoch, l-a născut pe Irad, Irad a fost tatăl lui Mehujael, lui Mehujael i s-a născut Metușael. În legătură cu aceste persoane se cunosc numai numele lor. Lui Metușael i s-a născut un oarecare Lameh, care în materie de căsătorie a fost mai nesățios decât nobilii lui strămoși. Venerabilul Lameh este inventatorul poligamiei. Pentru început, el își ia 2 soții. De la soția sa Ada are 2 fii, pe numele Iabel și Iubal, iar de la soția sa Țila au avut un fiu, pe Tubal-Cain, și o fiică Naama. Se pare că fiii lui Iabel au preferat în locul orașului construit de strămoșul lor Cain aerul curat al câmpului, pentru că ei sunt primii de pe pământ care au sălășluit în corturi. Vedeți în versetul 20. Cât despre fiii lui Iubal, lor dimpotrivă le-a plăcut orașul. Tot ei au fost și cei mai veseli din familie, iubeau muzica. Iubal a fost părintele tuturor ce cântă din chitară și din flaută. Poligamul Lame era, pe cât se pare, cam săracul duhu. Cartea Afacerii citează una dintre cuvântările lui, care cei drept are calitatea că e scurtă. Totuși, niciun comentator n-a putut să o explice vreodată ca lumea. Ci Lameh și-a zis către femeile sale: femei ale lui Lameh, luați aminte la spusa mea. Am ucis un om pentru rana mea și un băietan pentru vânătaia mea. Și dacă va fi de 7 ori răzbunat Cain, atunci Lame va fi de 77 de ori. Această cuvântare
a impresionat în cel mai înalt grad pe cele două doamne, fiind pe semne cu totul uluite, ele nu au cerut nici cea mai mică explicație la această neîntrecută lăudă roșenie. În continuare, Scriptura trece direct la înregistrarea actului de naștere al lui Set, cel de-al treilea fiu al lui Adam. Și Adam a cunoscut iarăși pe femeia sa și ea a născut un fiu și a pus numele Set, căci a zis ea: mi-a dat Dumnezeu altă odraslă în locul lui Abel, pe care l-a omorât Cain. Și lui Set, de asemenea, i-a născut un fiu care i-a pus numele Enoș. Atunci au început oamenii să cheme numele Domnului. Capitolul următor, al 5-lea, este consacrat exclusiv genealogiei lui Noe, care se trage din Adam prin Set. Urmașii lui Cain sunt lăsați deoparte și ulterior nu se mai vorbește de ei. Găsim următoarea dezvoltare a arborului genealogic în care sunt date numai numele fiilor mai mari: Set, Enoș, Kenan, Mahalael, Iared, Enoch, Matusalem, Lameh, Noe. Cel mai interesant lucru din acest capitol sunt datele referitoare la longevitatea neobișnuită a tuturor acestor patriarhi. Adam avea 130 de ani când i s-a născut Set și a mai trăit încă 800 de ani. Set a murit la vârsta de 912 ani. Enoș a trăit 905 ani. Kenan 910, cel mai tânăr a murit Lameh, tatălui Noe. Acest Lameh, care nu trebuie confundat cu bigamul Lameh, cel plin de ciudățenii, și-a dat sfârșitul în cea de-a 777-a primăvara vieții sale. Enoch, fiul lui Iared, a fost cel mai abil dintre toți. El nici n-a mai murit. Și Enoch era în vârstă de 65 de ani când i s-a născut Matusalem. Și Enoch a umblat în căile Domnului după ce i s-a născut Matusalem 300 de ani și a avut fii și fiice. Deci au fost toate zilele lui Enoch 365 de ani. Și fiindcă Enoch umbla în căile Domnului, nu s-a mai văzut căci Dumnezeu l-a luat la sine. Eu, în caz de toată minunăția, n-are acum importanță cum l-au explicat teologii. Nimic nu ne mai miră. Cupa de onoare pentru longevitate i-a revenit lui Matusalem, fiul lui Enoch, cel care a fost luat de viu în ceruri. Ăsta a avut o sănătate de fier, nu alta, a trăit în abstinență sexuală 187 de ani și numai după asta și-a permis să-l aducă pe lume pe Lameh al doilea. Apoi a mai trăit încă 782 de ani, de asta dată dând dovadă de virilitate până la sfârșitul vieții sale. Și a mai trăit Matusalem după ce i s-a născut Lameh, 782 de ani și a avut fii și fiice. În total 969 de ani. Vă rog să nu vă înduiți. Pe atunci aceasta era durata vieții. Dar ce veți spune despre Noe, fiul lui Lameh? Lameh i-a pus fiului său numele Noe, zicând: acesta ne va mângâia de munca și de truda mâinilor noastre, cășunate de pământul pe care l-a blestemat Dumnezeu. Și Noe era în vârstă de 500 de ani și i s-au născut lui Noe Sem, Ham și Iafet. Să trăiești până la vârstă de 500 de ani și abia atunci să te apuci să-ți săruți nevasta? De altfel, mai bine mai târziu decât niciodată. Multă cerneală a fost risipită în legătură cu longevitatea neobișnuită a patriarhilor din cartea Facerea. Teologii catolici, dându-și seama cât de greu va fi sau vor fi înghițite aceste gogoși, s-au străduit să ferească povestirile din Cartea Sfântă de diverse înțepături ironice. Ei afirmă că prin ani trebuie să se înțeleagă poate doar perioadele de revoluție ale lunii, pentru că, zice-se, în epoca aceea timpul se scotea numai în luni. În felul acesta ar reieși că Matusalem a trăit numai 80 de ani. Dar fanaticii turbați care vor să creadă în minunea longevității primilor oameni i-au pus la respect pe acești comentatori. Ei susțin sus și tare că anii biblici trebuie socotiți de câte 12 luni, căci altminteri legendele biblice ar deveni cu totul ridicole. De pildă, potrivit cărții Facerea, Avram a murit la bătrânețe, fericire, bătrân și sătul de zile, la vârsta de 175 de ani. Dacă am socotit acești ani după perioadele de revoluție ale lunii, ar rezulta că Avram a trăit numai 14 ani și 7 luni. Sau să luăm alte exemple. Biblia spune că Enoș, Kenan și Mahalael
au avut primii fii la vârsta de 90, 70 și respectiv 65 de ani. Dacă am socotit după perioadele de revoluție ale lunii, ar trebui să admitem că acești străbuni au avut copii la vârsta de 7 ani și jumătate, 5 ani și 10 luni și respectiv 5 ani și 5 luni. În sfârșit. Potrivit textului biblic, Nahor a avut urmași la vârsta de 29 de ani. Se poate oare admite, exclamă unul dintre cuvioși exegeți, ca Nahor să fie avut numai 2 ani și 5 luni când i s-a născut primul fiu? Bineînțeles, stimați slujitori ai cultului, că Biblia socotește anul de 12 luni, dar în acest caz e cât se poate de amuzant că nătângul de Noe aștepta să împlinească 500 de ani ca în sfârșit să-și înceapă viața sexuală. Și așa am ajuns să terminăm capitolul 3. În următorul live vom trece la capitolul 4, unde ne așteaptă aventurile amoroase ale îngerilor